Am revenit, dragii noștri, foarte curioși să aflăm răspunsul la întrebarea cum petrec românii. Românii știu să petreacă. Cel puțin cu mine petrec foarte bine. Sunt sigur. Da. În general, românul este un om cald, place distracția în general. Acum depinde și în ce fel de cerc, să spunem, te învârți, că depinde și ce fel de public ai. Dar orice fel de public, eu cred că poate să fie educat. Practic, sufletul nu este adevărat că oamenii nu apreciază calitatea. Dimpotrivă, dacă ești la un eveniment și poți să cânți muzică populară, folclor, cât vrei tu, dansează lumea, și ai introdus în momentul următor o melodie de calitate, de dragoste, reacția este explozivă. Eu sunt foarte fericit atunci când sunt, să spunem, într-un restaurant și oamenii se opresc din mâncat și s-a întâmplat să se ridice în picioare să aplaude. Deci în acel moment înseamnă că tu ai oferit ceva de calitate, ai ajuns la sufletul lor, ceea ce este foarte greu. Cred un pic din experiența mea că cu acest lucru te naști. Nu prea ai cum să construiești acest lucru. Deci sufletul, dăruirea, este un lucru natural, nu prea se poate construi. Poți să construiești într-adevăr repertoriul, tehnica, dar nu acel mod, ați văzut că sunt acele persoane care într-o dată vezi că sclipesc, au o strălucire. Harul, da? Divin. Harul divin. Nu există un de ce. Există pur și simplu. Da? Îl vezi că stă pe scenă și dintr-o dată ți se pare că vezi altceva. Da? Deja vezi că în jur este o lumină mare, da? Frumoasă. Acel lucru nu ai cum să-l înveți. Acel lucru există. Ca și în lucrurile care le faci tu, da? Și prin emoțiile care le transmiți copiilor și observ că ei în continuare își doresc să construiască cu tine. Luca mi-aduc aminte când a venit în clasă cu Lebă, dacă a fost personajul principal al creațiilor voastre. Era atât de mândru de ce a făcut. De până atunci. De până atunci, deci era atât de fericit și l-am văzut, în momentul ăla mi-a transmis emoție, da? În afara faptului că am apreciat că el a muncit, da, mi-a dăruit ceva, da? Acel lucru pe mine interesează și pe oameni acest lucru. Spuneai de petrecere. Petrecerea în sine este tot o energie. Dacă tu în fața ta pe scenă ai niște persoane care decât interpretează niște melodii și atât nu și se gândesc să termine seara cât mai repede, dar nu se gândesc că au venit poate să facă pe acei oameni să se distreze, nu au transmis nimic. Nu, oricum ei nu vor mai continua, pentru că meseria noastră este făcută din acest lucru. Dacă tu vei face bine ceea ce faci la un eveniment, te va chema și altă persoană pentru că o să-și aducă aminte de acea persoană care i-a transmis o emoție. Poate de multe ori melodia nici nu ne mai amintim. Spun acum starea, calitate, da, de starea, spectator. Ți-a rămas o stare, da? Și spui, eu vreau pe fata aia care mi-a plăcut mie în seara aia, cum era acolo. Da? Și te va căuta și o să mergi la alt eveniment. Și practic, pe lângă faptul că dai viață și anim în un eveniment important din, da, viața oamenilor, este și un spectacol. Este pe care spectacol un în primul îl rând. Dă. Este o alegere, pentru că muzica de petrecere, dacă depinde ce-ți dorești, să faci spectacol sau decât să cânți pur și simplu. De asta spun că sunt mai multe categorii. Repertoriul trebuie să fie foarte vast. Deci în momentul, dacă mergi pe ideea, cum se mergea foarte mulți ani în urmă și eu nu mai aplic, este o alegere personală de a face o oră de muzică populară, o oră de muzică ușoară, nu consider că mai este cazul. De ce? Pentru că nu poți să știi dacă în acea seară oamenii sunt pentru repertoriul de muzică populară. Tu ce faci? Rămâi o oră și cânți, îi plictisești, când tu ai putea imediat să schimbi cu altceva ca pe ei să-i aduci în zona de relax și să simtă bine. Poate sunt oameni mai timizi, mai rezervați, nu toată lumea dansează muzică populară. Sunt oameni care vor să danseze decât muzică lentă, de dragoste și atât. Ce vei face? Trebuie să găsești soluții. Practic trebuie toți împăcați. Toți împăcați. Și pentru acest lucru ce înseamnă? Că tu trebuie să știi un pic din toate. Da? Să fii un artist desăvârșit. Desăvârșit complet. Și acest lucru se va învăța prin muncă, prin experiență, de la un eveniment la altul. Mai înveți din greșelile care le-ai făcut. Așa se învață. Nu poți dintr-o dată să te gândești că o să câștigi foarte mulți bani. Păi uite cum câștigă, nu știu cine mi se dă exemplu.
Păi da, stai să vedem ce a făcut acea persoană muncește. Până atunci. Cum muncește? Câte persoane sunt în jurul acestui personaj? Da? Pentru că există un impresar, poate, un PR. Deci aceste lucruri costă. Da? Numai cu oamenii văd acel rezultat final și îmi doresc și eu să fiu așa, dar fără muncă. Nu se poate. În orice lucru ai face, nu se poate fără muncă. Și fără un pic de suflet, măcar. Suflet. Nu se poate face totul pentru bani. Da. Acum noi facem și proiecte fără să fim plătite și le facem pentru că sunt niște suflete acolo care își doresc și acest lucru. Da? Pentru că nu se știe unde poți descoperi un nu talent. Nu se știe unde poți să poți descoperi un talent și unde poți să ajuți pe cineva. Da? Deci nu poți în viață să te gândești numai la bani. Banii vor veni. Deci dacă tu îți faci lucrurile bine, ei vor veni. Este o meserie care poate dărui foarte mult sau nimic. Depinde ce îți dorești să faci. Dacă te canalizezi pe ideea, eu sunt foarte bun și cum cânt eu nu mai cântă nimeni, dar nu mă bagă lumea în seamă că toată lumea este cu relații. Nu, este o scuză. Toată lumea este cu relații, așa a fost dintotdeauna. De când lumea și pământul și așa o să fie. Dar dacă tu ești deosebit, faci lucruri care nu mai le fac alte persoane, nu mai este nevoie, de ce trebuie să mai fie o altă persoană, de ce trebuie să fie o fotocopie? Deci nimeni nu mai se concentrează pe a crea ceva nou. Da? După cum ați văzut, când apare cineva nou, un personaj nou, imediat are succes. Oare de ce? Pentru că nu a fost la fel ca încă 100 de persoane. Este unic. Este unic. Deci nu mai avem nevoie să ascultăm Carla Dreams, dacă el există deja, s-a pictat pe față. Poate să facă mai altceva. Avem nevoie de încă unul. Deci este ajunge, da? Deci ne gândim la altceva. Ce pot eu să fac? Care este zona mea? Eu o spun la copii care cântă cu instrumente. Nu folosesc instrumentele. Dar de ce nu urcați pe scenă cu o chitară și cântați chitară voce? De ce trebuie să fie totul electronic? A ieșit clar în evidență. Da? Pentru că este altceva. Zici, a venit băiatul ăsta, înseamnă că el chiar cântă bine, nu? Dacă își permite acest lux. Da? Categorii. Deci trebuie lucruri de calitate muncit la altceva. Să facem întotdeauna altceva. Și ca să putem să vedem acest lucru, copiii au nevoie de timp ca să pot să văd acest lucru. Pentru că el a început să mici. Emotiv. Da, eu nu știu fiecare provine dintr-un mediu, eu nu știu în familie. Deci dacă într-o familie se ascultă numai muzică populară, este evident că acel copil a absorbit acest stil și sigur îi va veni bine acest lucru. Eu nu am cum să-i spun să cânte muzică ușoară dacă el 10 ani de zile asculta numai muzică populară. Sau invers, poate a ascultat numai muzică ușoară. Mi-este foarte greu să-i spun că muzica populară este într-un fel, nu? Deci trebuie să văd fiecare de unde provine. De asta și din acest motiv eu spun că mereu colaborarea cu părinții este esențială. Nu numai că l-aduce la școală și hai să plecăm. Nu, trebuie să mai te oprești 3 minuțele să vorbim. Da, trebuie să fie o relație, da? Din când în când să mai mă sune părinții. Eu știu că noi suntem cu toți ocupați. Eu sunt o mamă care lucrează foarte mult, da? Dar 5 minute să suni un profesor o dată pe lună, eu zic că este necesar. Să spui, dar cum mai funcționează? Uitați ce s-a întâmplat. Sau sunt cazuri în care adolescenții mai fac și greșeli. Noi nu suntem mai profesori. Dar avem mai multe calități. Da? Suntem și mămici, suntem și prietene și prieteni și observăm niște lucruri care părinții nu au timp să le vadă. Din păcate. Din păcate, pentru că este o societate care ne obligă la foarte multă muncă. O bunică oricum își face datoria, dar poate, fiind atât de protectivă, nu vede niște lucruri care noi le vedem din exterior. Și de asta spun, colaborarea nu numai artistică. Este, în primul rând, o colaborare umană. Da? Deci, în primul rând, trebuie să fie o relație umană și după aceea continuăm cu munca și ce trebuie făcut după. Și trebuie să fiu ajutată de părinți, pentru că ei, dacă vin o dată pe săptămână la școala de arte, nu ajunge acest lucru. Este foarte puțin. Și de asta spun, munca, o oră pe săptămână să-ți o dedici ție ca studiu, și acest lucru este o materie, și materia ta este materie, și materia este o materie, da? Adică părinții nu pot să spună, știți, doamna a avut multe teme și n-a putut să învețe. Păi și aici se învață, nu? Categoric. Deci nu putem să lăsăm acest lucru. Deci dacă știi că nu ai timp, că ești ca părinte, îți dorești ca el să facă numai matematică, este alegerea personală, dar asta nu înseamnă că vine la un curs și nu poate să învețe că a avut multe teme. Nu. Nu este o scuză. Nu, pentru mine nu. Nu reprezint. Atunci înseamnă că nu trebuie să mai vii. Dacă ai alte priorități. Dacă muzica pentru tine nu este parte din viața ta, pentru că altfel îți vine spontan să cânti, nu ai cum.
Deci cui îi place muzica, cântă tot timpul. Voi nu cântați tot timpul? Ba da. Ba da, nu? Și prin casă cum faci tu, Alexia, când cânti? Ia spune. Când mă duc din dormitor în sugagerie, dansezi. Sugagerie în dormitor și tot așa. Și sar pe acolo și imiți. Cine îți place ție? Ce solistă îți place cel mai mult? Ce artistă? Mie îmi place de Ina și de Andra. Bine, ai două extreme. Și ție, Luca? De Laura și de Pepe. Interesant. Da, foarte interesant. Vezi cum descoperi, nu știam ce gusturi muzicale. Foarte diferite. Acum da. O să le mai pun și eu o întrebare. Da? Că am aflat că ați fost voi la înregistrări pentru... Mai multe o să ne spuneți voi. Luca, știu că tu ai fost la niște înregistrări recente, Luca. Și Alexia a fost. Pentru ce ne pregătim noi acum? Ne pregătim pentru o melodie nouă pe așa. Care o să scot. Și vorbește-ne mai mult despre ce este vorba. Am auzit că e vorba de un colind. Da, ne pregătim pentru perioada de iarnă, da. Unde sunt foarte multe spectacole și încerc să fac aceste imprimări. De ce? Pentru că în televiziuni nu întotdeauna se poate cânta live. Ei sunt încă micuți și pot să răcească, pot să apară tot felul și de complicații. Noi, nu numai ei, da, așa dar că trebuie, e dacă mai... trebuie să cânți, nu mai pot să cânt și să avem pregătit materialul pentru spectacole, pentru televiziuni, pentru orice lucru apare. Perioada de iarnă este și una dintre preferatele mele, să fiu sinceră. Îmi place ale foarte tuturor. Mult Crăciunul, deci îl ador și cred că să mergi să cânți aici în piață frumos, să te vadă toată lumea, este splendid. Da? Anul acesta nu o să mai fac greșelile care le-am făcut și anul trecut, să cânte toată lumea din clasă, pentru că vor cânta decât cei mai pregătiți pentru acest lucru, cei care au muncit. Mi se practic pare normal. E și o recompensă. Păi este o recompensă dacă un copil muncește foarte mult și altul vine de 3 ori, nu am cum să fac acest lucru. Și pregătim aceste melodii, noi tot încercăm să mai schimbăm stilurile, să vedem ce mai se potrivește, să mai ne adaptăm. El tot îmi vine cu melodii, că eu înțeleg, melodii mai grele, eu încerc să-l canalizez și ai un pic spre... obiective înalte. Foarte înalte. Și Alexia a făcut înregistrări, ea cântă foarte frumos în limba franceză, pentru că este și un pic așa râită frumos și stă foarte bine. O să o auzim data viitoare. Da, neapărat. Nu ratăm ocazia de a o asculta. Eu trebuie să le mărturisesc telespectatorilor noștri că la unul din cursurile noastre n-am putut să rezist să nu-i pun să-mi cânte ceva. Și m-am bucurat să-i ascult. Și mi-am dat seama că au și foarte mult talent. Foarte mult talent, da. Cum spuneam și ieri în discuția cu doamna inspectoare Cristina Petre, că e foarte important să descoperim tinerele talente, să le susținem. Da? Chiar dacă nu o să avem în rândul nostru numai matematicieni, numai profesori de limba română, deși limba română le-am spus că e principala limbă străină pe care trebuie să o studiem, dacă pot spune așa, e prima limbă pe care e important să... știm să o vorbim și întotdeauna e necesar să nu uităm că trebuie să descoperim în copiii noștri viitorul, da, pe care trebuie să-l glădim ușor, ușor prin fapte. Sunt devize în care pe mine mă motivează și sunt sigură că și pe tine ca profesor. Absolut. Deci pe mine motivează toate rezultatele lor, cât de mici ar fi, oriunde ar fi. Atunci când te sună și spună, doamna, am câștigat premiu sau am fost la spectacol, sau deci este normal să fii bucuros, pentru că este un rezultat al muncii tale. Uneori te bucuri mai tare decât dacă ai fi câștigat tu. Da, deci, da. Cunoaștem sentimentul. Da. Vreau să te mai întreb, ce calități ar trebui sau ce ar trebui să aibă un elev pentru a putea veni la un astfel de curs de canto? În primul rând, seriozitate. Aici includ și punctualitatea. Detest să se întârzie. Nu suport întârziatul. Sunt calități și de viață, nu numai... Da. Dacă se întârzie de 2 ori, nu mai primez la clasă. Pare rău să fiu așa de rea, dar nu pot. Dacă timpul nu este justificat, păcate... da. Pentru că în acel timp puteam să lucrez cu altcineva. Și bineînțeles talentul care nu are cum să lipsească.
și să vezi efectiv că iubește muzica, că nu ai cum să nu vezi acest lucru. Deci când o persoană iubește muzica, îl vezi că în orice lucru face, încearcă să cânte, să mai fie o melodie nouă. Dar ce spuneți de melodia aceasta? Dar cum vi se pare? Deci în acel moment este un elev pregătit să învețe să cânte. Acum o să te întreb, dacă ar fi să schimbi ceva în viața ta și în activitatea ta profesională de până acum, ai schimbat ceva? Nu. Și să spun de ce, am făcut în viață foarte multe lucruri care mă fac să fiu orgolioasă de mine. Am avut șansa, poate, să fac și ceea ce mi-a plăcut, dacă nu toată lumea reușește să facă acest lucru. Am îmbinat mai multe lucruri. Pentru mine muzica este decât o parte din viața mea și spuneam că nu vreau să vorbim foarte mult de dragoste. Da. Altfel nu mai terminăm, este o altă emisiune. E un subiect infinit. Este un subiect infinit, dar care nu a lipsit din viața mea. Este adrenalina care am avut-o întotdeauna din acest punct de vedere. Am iubit. Nu aș putea să concep viața fără iubire. Iubirea înseamnă și a avea o persoană lângă tine care să nu-ți pună piedici în ceea ce faci. Adică să te susțină. Să te susțină și să înțeleagă că ție îți place acel lucru și că vrei să-l faci cu adevărat. În acel moment înseamnă că este persoana potrivită. Deci nu aș fi schimbat nimic. Acum mă gândesc că ar fi bine. Deja i-am țintit. Nu au nicio șansă să scape de întrebarea mea. Cred că ultima, din păcate, din cauza timpului, care de fiecare dată ne presează. Este prea deci, vrea... pentru că vorbim foarte mult și lucruri interesante. Așa este. Sper telespectatorilor noștri să le facă plăcere emisiunea noastră de astă seară. Și Luca, aș vrea să te întreb, să încep cu tine, pentru că tu ești pe diagonal, așa te... ești prima mea țintă, să-mi spui câteva cuvinte despre doamna profesoară de canto. Da, de bine, ca să ai note mari pe viitor, ți-aș recomanda. Cum e doamna profesoară la cursurile de canto? Este crezi foarte că... bune cu noi. Da. Decât când mai se întâmplă să greșească câte unul, să facem câte o greșeală. Și vă ceartă rău de tot? Sau? Nu. Atunci se enervează, vorbește mai tare, cu o voce atât de puternică. Ca să înțelegeți mai bine unde ați greșit. Alexia, cu tine cum e doamna profesoară? Este cantor? Foarte bună. Sunt mă sigur? Corisează unde greșesc. Greșesc unde... Greșesc? Că toți greșim. Și îmi place foarte mult de ea. Îi mulțumesc pentru că m-a îndrumat și o să mai mă îndrume. Cu drag. E modelul mulțumesc. Vostru în viață, nu-i așa? Da. V-ar plăcea să urmați o carieră în muzică? Da, întreb, așa. Da. Da? Îți dori foarte mult. Dar de ce v-ar plăcea o carieră în muzică? Oare? Mă întreb eu așa. Mie îmi place foarte mult să cânt acasă, alerg prin casă și cânt. Practic, am zăpăcit-o pe mama ei. Practic, muzica îți da. Duce un sentiment de fericire. Da. Da. E bine, înseamnă că îi așteptăm mai des pe copii la cursurile școlii populare de artă din Ploiești. Îi așteptăm întotdeauna cu drag la școală. Și cred, făcând așa o paranteză între emisiunea de ieri și emisiunea de astăzi, unde ținta mea a fost același subiect. De fapt, au fost două subiecte, dacă aș putea să spun, care se completează unul pe celălalt, educația și cultura și arta, nu în ultimul rând. Cred că e important să ținem pe copii aproape și să le arătăm și partea pe care poate ei nu învață întotdeauna la școală. Educația muzicală poate nu e întotdeauna susținută. De educația normală, nu de specialitate, cum e la un liceu de artă. Da, și să le dăm posibilitatea să facă ceva care le place,
ceva care să fie util, adică să mai scăpăm un pic și de tablete și de toate lucrurile, adică să mai și socializăm. A veni la o școală nu înseamnă numai a face materie respectivă, înseamnă să și socializezi, să-ți formezi noi prieteni. Da? Deci nu numai pentru acel lucru, noi ajutăm copiii și în acest sens, da? Pentru că fiecare vine cu povestea lui, una mai frumoasă, poate una mai urâtă, una mai dramatică, da? Și venind în acest colectiv unde motivul este bucuria de a face un lucru, cred că dăruim foarte mult. E cel mai important. Da? Deci din acest lucru este cel mai important. Da. Da? Din păcate îmi pare rău să anunț că timpul pentru emisiunea noastră din această seară s-a cam scurs în clepsidră. S-a scurs în mod plăcut și sperăm noi în mod util. Să sperăm că da. Eu vă mulțumesc pentru prezența în emisiunea noastră de astăzi. Sper ca telespectatorilor să le fi plăcut emisiunea noastră și să rămânem în prim planul dumneavoastră. Vă aștept și mâine seară începând cu ora 18:30, unde o să vorbim despre un subiect important pentru orașul nostru. Mâine o să povestim mai multe. Seară frumoasă și numai bine!